Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Dead by Daylight. Astăzi am un clip de prezentare a acestui killer. Am jucat un match cu un prieten, vă las canalul în descriere. E un match de prezentare, știu că am lipsit cam o lună, ceva de genul. N-am avut foarte multă vreme de asta. M-am reapucat acum, o să postez la 2 zile, o să încerc să postez la 2 zile. Asta e un clip de prezentare, eu sper să vă placă. Dacă vă place, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe cel de subscribe, m-ar ajuta foarte mult. Ok, le știți sunt astea 3. Sper să vă placă clipul ăsta. Eu vă urez vizionare plăcută. Bun. Deci, hai să facem așa. Da. Fii atent. Probabil ia de pe 3. Pe camera 3? Da. Oh, Salut. what the fuck? Am ratat. De ce ești... Oh, în spate. Era Ești aici. Pixelat. Cu purici. Da, mă vezi prin asta și fii atent. Deci, puterea lui main, ca să înțeleagă toată lumea, nu numai tu, e acest topor. Uite, vezi? Te-am nimerit și după ce am nimerit, eu te văd prin pereți. Te văd toporul, gen, și uite, pot să fac asta. Ți-a apărut jumpscare-ul? Da. No. Asta e o chestie. Altă chestie foarte interesantă la aceste animatronic, că ușile astea. Dă-ți subiect, te rog. Aceste uși. Așa. Asta e camera, da. Da, fii atent. Apasă space pe ușă. Hai. Bun, și te bagă pe camere, așa-i? Da. Bun, și apasă click unde vrei să te poți teleporta. Gen, apasă click. Opa. Apasă click pe o ușă, gen. Ah. Nu vezi? Și eu pot să fac asta. Ha. Lol. Și îți dă jumpscare în interiorul... O să am și un POV de Survivor, ca să vedeți. Păi am început eu o filmare. Mă gândeam. Da, ai? Bun, perfect. Da, știi care e faza? Sunt mai multe tipuri de jumpscare-uri. Mai dau o dată cu toporul. Și... Da, dar fii atent, toporul nu are range-ul cât are Huntress, gen... Cred că numai până în piatra aia. Uite, vezi? A, dispare. Nu, rămâne aici și tu dacă intri în bula asta, te văd, gen, e cu heartbeat din ăla. Și pot să fac gen... Ia hai un pic. Hai la un loop din ăsta. Uite, stai în spatele peretelui, gen. În partea cealaltă. Bun, stai undeva pe mijloc, gen. Dacă nu mă înșel, pot să fac așa. Aha, dar nu te-a nimerit. Gen, pot să arunc peste perete, știi, ca să te nimeresc. Nu poți să scapi așa de mine. Gen. Bun, hai să prezint și un pic harta. Deci toată chestia e cu toporul ăsta e cea mai tare chestie. L-am arătat. Asta e harta. Sunt foarte multe easter egg-uri. Gen, dacă nu mă înșel, ăsta ar trebui să sune. Telefonul ăsta ar trebui să sune câteodată sună. Aici avem zona de bucătărie. Ia hai un pic aici la bucătărie și dă paleta asta jos. Dacă nu... Unde ești? Aici. Hai intră aici, așa. Du-te pe partea cealaltă și dă paleta jos. Uite, vezi? Se mișcă astea. Asta e o chestie. Asta e animația de whatever, de spart palete. Și haide și fă... Și hai și fă genul ăsta. Gen. Să-l termin. Da, da. Atunci mai prezint pe aici. O să vă arăt și Moriu. Foarte interesant la această hartă l-au făcut-o foarte bine. Aceste două capuri te urmăresc. Gen ochii se uită după tine. Aparent Freddy a rămas blocat. Hello! Aha. Bun, aici ai spatele la scenă.
A, da, stați să vă arăt și cum se teleportează. Bine, vin cam târziu că episodul ăsta, da, hai să fac. N-am avut posibilități, hai să mergem până acolo. Și asta e camera de TP. Și la shake. Foarte mișto făcută harta. Eu sunt fan FNAF Bravo, spart genul. E deșteptare. Aici avem o gaură. Nu știu dacă poți să urci pe acoperiș. Și mai speriat. Aici sunt animatronicii. Aici sunt mai înalți, așa. Așa e. Aici e în spate. Asta, lupul ăsta nu o să fie foarte bun. A, da, și data de lansare e parcă 15 iunie la acest DLC. Aici nu mergem? Hai să așteptăm să termine genul. Uite-te pe scenă. Uite. Lol. Avem un spectacol. Dă-te, bă! Încuși populația. S-a ars. Păi da, că nu cântă la nesfârșit. Păi se revine. Ar fi culmea să... N-ai nimic de heal, nu? N-ai nimic de heal. Na bun, harta e cam așa. Aici ai zona de arcade cu biluțele astea. Sunt niște easter egg-uri. Nu știu dacă... Asta e cortinanul Foxy, așa-i? Cred că da. Da, uite că e plușul sus. Unde ești? Ah, ok. Și aici dăm stun, să se vadă și animația de stun. Așa. Asta. Ai intrat într-un loc, așa-i? Da. Am înțeles. Și se vede și în... A, păi aici e bine. Gen... Dar nu le vedem. Păi nu, trăiește aici. Yes. Bun. Ha, ce mișto e. Ok. E mișto, rău. Da. Să fiu sincer, era să mor. Eu vedeam să facă altcumva acest mori, dar e bine și așa.